Bună ziua și bine ați revenit la o nouă ediție a podcastului Viața pe Contrasens. Sunt Crina Dobocan, iar astăzi o am alături pe Amalia Judia, care este profesor la Facultatea de Arte, este designer de modă și exploratoare pasionată, dar dincolo de toate aceste titluri, ea este o femeie curioasă care caută frumosul și provocările în tot ceea ce face. A creat colecții pentru teatru, a creat pentru operă, dar și diverse evenimente internaționale. A inspirat multe generații de tineri ca să-și găsească visul și vocea artistică. Totuși, dincolo de poveste, Amalia este o persoană care a escaladat munți, a descoperit foarte multe locuri inedite, locuri precum Ecuador sau Antarctica și aduce din fiecare expediție foarte multă înțelepciune și inspirație. Astăzi ne va povesti despre artă, aventură și despre tot ceea ce înseamnă să crezi și să trăiești cu pasiune. Bine ai venit, Amalia! Îți mulțumesc foarte mult pentru invitație. Noi ne cunoaștem de mult timp și mă simt așa ca și cum aș vedea cu o prietenă dragă și mă simt onorată să fiu aici la emisiunea ta și mi se pare că faci un lucru extraordinar, așa că haideți să povestim un pic despre ce înseamnă să fii artist în primul rând, pentru că eu sunt profesor la Facultatea de Artă de foarte mulți ani. Am venit aici în Oradea și încerc să îndrum tinerii pe partea de fashion, dar povestea mea nu este neapărat legată de modă, pentru că eu am făcut facultatea de artă. Prima mea iubire, de fapt, poate nu știe lumea, era sculptura. Și eu mi-aș fi dorit foarte mult să fac sculptură și asta am făcut la liceu. De la 10 ani mă ocup de partea asta de artă și am și câștigat premii pe partea de desen, pictură, copil fiind. Și când am dat la facultate de artă, vreau să fac sculptură și când m-au văzut profesorii au zis: păi, tu ești prea slăbuță, micuță, cum o să fii tu cu dalta? Și ți s-ar potrivi mai mult o chestie mai feminină și m-au îndrumat spre arte decorative. Și am făcut arte decorative pe vremea respectivă. Erau 3 ani în care făceam pictură, desen, deci general pe toate direcțiile și pe urmă m-am specializat 3 ani în modă pentru că acolo era cea mai mare concurență și eu fiind o fire mai ambițioasă, am zis că hai să încerc unde e mai greu, să văd, că să reușesc ceva care e mai dorit de toată lumea. Și așa am făcut moda. Deci nu neapărat asta a fost prima mea direcție, dar pe urmă mi s-a părut foarte interesant. Apropo, eu prima dată umblam doar în pantaloni, training, deci nu eram așa pe fashion. Deci m-am schimbat în timp. Spune, Amalia, de unde s-a născut dorința aceasta a ta de a crea și dacă, știu eu, ți-o amintești de mică sau cum a venit? Da, asta ziceam că eu am fost descoperită la școală generală, aveam un profesor și asta este foarte important pentru părinți să urmărească calitatea copiilor de mici, pentru că toți avem o înclinație și un talent. Dar asta trebuie descoperit și observat de mic. Și profesorul acesta pe care și acum mă gândesc așa cu drag, el mi-a descoperit talentul încă de pe la 9 ani, am avut ceva desene, zice, tu ar trebui să mergi pe linia artistică. Și așa am făcut liceul de artă din clasa a 5-a la Cluj. Și am rămas pe direcția asta. E important așadar ca cineva să te descopere și să te îndrume spre... Da. E important să descoperi talentul copilului tău, pentru că toți avem, cred, din naștere talente. Nu este niciun om care să nu aibă o valoare pe care trebuie să o descoperim. Unii și-o descoperă mai târziu, alții mai devreme. Dacă ar fi să alegi un moment care te definește ca om, evident, care ar fi acela? Când m-am măritat, nu știu, că am ajuns în Oradea. Adică sunt momente personale din viață care te schimbă. Eu cred că în viață ai foarte multe drumuri interesante și urmezi o cale și calea respectivă îți schimbă în totalitate viața. Și am ales, de exemplu, la un moment dat lucram în paralel la facultatea de artă și la teatru și am fost pusă în situația să mi se spună, păi trebuie să alegi care dintre cele două. Dar lucrurile, bine, atunci am ales facultatea de artă, dar am rămas tot așa și pe partea de colaborare cu teatru, cu opera. Nu știu, eu cred că drumul meu într-un final a fost destul de clar, adică n-am avut vise, ci am lăsat visele să vină la mine.
E important, eu cred că se pot, la un moment dat, dacă n-ar fi, știu eu, poate invidie sau poate răutate, cred că am fi lăsat să creăm și mai mult și să ne descoperim și alte laturi pe care... Da. Dar eu cred că nu trebuie să ne... Deci, cum am discutat noi personal înainte, faptul că există invidie este un lucru bun. Pentru că dacă ești invidiat, înseamnă că faci ceva care și-ar dori alții să-l facă. Nu, eu nu consider neapărat o piedică. Este, dar dacă te împiedici de ele. Dar dacă tu reușești să treci peste anumite momente și să înțelegi că, de fapt, concurența, invidia, cum zici, te poate ajuta la un moment dat. Da, am adus... Și să te ambiționeze, adică... Am adus această temă în discuție pentru că înainte de a filma am avut o discuție exact pe tema asta. Spune-ne, Amalia, ce ai învățat tu ca profesor de la studenții tăi? Nu doar ceea ce ai predat Da, tu. este absolut... Eu mă consider onorocoasă pentru că să lucrez cu studenții și cu creativitatea mi se pare cel mai frumos lucru, pentru că este un schimb continuu de energie, de inspirație, ei vin totdeauna cu idei noi, efectiv te pun în legătură cu ceea ce se întâmplă în lumea actuală și mi se pare fascinant faptul că generațiile acestea sunt atât de interesate pe partea de creativitate, pentru că arta, de fapt, ne leagă de suflet. Este legătura noastră cu sufletul. Și acum, în situația actuală, cum vedem că inteligența artificială pune stăpânire peste tot, uite, la nivel artistic încă suntem pe locul nostru. Deci, drept urmare, și avem mai mulți studenți, pentru că probabil că sunt meserii care nu vor mai exista, dar ca artist să te exprimi, asta va rămâne, sper, cât mai mult, sau asta ne menține latura umană, sensibilitatea artistică. Și de aia e important și la școli să nu se scoată orele de artă, de muzică, de desen, pentru că este legătura noastră umană cu sufletul, cu Dumnezeu, de fapt. Da, pentru că este și creatorul. Deci avem nevoie de frumos. Evident. Mi-a aruncat cumva mingea la fileu pentru că una dintre întrebări era legată de inteligența artificială și influența ei în zona artistică și evident mă refer aici nu numai la modă, ci și la în general, în viață. La design, la toate celelalte. Da. În ce fel crezi tu că va influența inteligența artificială viitorul? Eu cred că influențează. Deci este o unealtă pe care trebuie să o învățăm, să o stăpânim, să ne ajute. Este ca și la început internetul, dar probabil un pic mult mai complex. La oameni le frică un pic de ce o să urmeze, pentru că e un domeniu necunoscut. N-am mai ajuns niciodată la acest nivel în care inteligența artificială ea poate să se recreeze. Și pentru noi, pentru artiști, eu am observat că poți să aduci proiecte prin inteligența artificială. Acum, noi putem să facem diferența. Am avut cazuri în care studentul a venit cu schițe propuse prin ChatGPT. Adică suntem la un nivel în care e foarte interesant să vezi informația de unde vine. Știi? Da. Știi de ce mi-e frică? Să nu ni se lenevească creativitatea și mintea, pentru că primim foarte multe lucruri de-a gata. Da. Asta este, știi? Da, pentru că în momentul în care apare inteligența, parcă e mai comod, e mai comod să luăm idei de la alții decât să ne apucăm să ne punem în mintea să lucreze. Care a fost cel mai greu nu pe care l-ai primit și cum ai reușit să-l depășești sau ce ai făcut după aceea? N-am avut nu. Sau nici măcar n-am sesizat. Probabil dacă era un nu era important pentru mine. Nu am așa ceva, nu mi-amintesc așa o situație în care să am un nu. Nu mi-amintesc de așa ceva. Spuneai la un moment dat că ai fost pusă să alegi. Da, asta e ceva. Am fost pusă să aleg, am ales ceva care nu-mi pare rău. Cum am spus, îmi place foarte mult să lucrez cu studenții și avem o relație foarte apropiată și încerc să înțeleg, încerc să intru pe latura lor, să comunicăm. Pentru că la partea de artă, dacă nu ajungi să-i cunoști și să comunici, cam greu poți să lucrezi pe partea de creativitate. Iar partea cu scenografia totuși mi-a rămas și de obicei
dacă este o piedică și reușești să o depășești, ți se deschide o altă ușă, știi? Deci, de multe ori credem că e sfârșitul lumii exact, pentru că nu ni s-a întâmplat un lucru și după aceea când trece timpul ne dăm seama că a fost cea mai bună întâmplare care ne-a dus acolo unde suntem astăzi. Ai avut diverse colaborări internaționale, una dintre ele știm că a fost în Malta, apoi ai avut colaborări cu Cătălin Botezatu. Spune-ne cum au venit aceste ocazii sau oportunități și ce înseamnă ele pentru tine sau ce impact au avut ele în parcursul tău profesional. Și deci poate așa pentru mine ce a fost cel mai interesant, să zicem, a fost colaborarea mea cu firma Chopard, unde am făcut colecția de prezentare. Eu am făcut ținutele lor, deci ei au venit cu bijuteriile și eu am creat ținutele, care mi s-a părut foarte interesant pentru că la urma urmei sunt doar un om simplu din Oradea și am avut șansa asta să lucrez cu un top brand. Câteodată stau și mă gândesc cât de greu e să mă autodepășesc, știi? Pentru că toți trebuie, avem persoane pe care le admirăm și vrem să ajungem, să avem un idol pe care să-l urmărim, dar pentru mine cel mai important e acum să mă mențin cine am fost sau cum pot să cresc mai departe. Deci, și alte colaborări, de obicei, sunt o persoană deschisă și cred că atrag oamenii care trebuie. Și oamenii care nu trebuie, dar dacă nu trebuie, tot de dacă ajung în jurul meu, au un scop. Spune-mi ce anume te inspiră atunci când creezi colecții și dacă, ce știu, ai anumite teme, simboluri sau estetici preferate. Da, în general muzica. De exemplu, dacă lucrez la operă, îmi pun muzica din piesa respectivă și scot schițele și așa, pe bază de muzică. Sau călătorile, cum zici tu. Faptul că ajung să merg peste tot în lume, colectez în mintea mea și adun o grămadă de informații și în momentul în care, poate subconștient, că nu totdeauna le conștientizezi sau vezi un lucru, nu neapărat în momentul respectiv îl transpui într-o piesă sau într-o piesă artistică, vreau să zic, ci în momentul în care ești tu cu tine, în fața șevaletului, în fața hârtiei albe, atunci cumva îți revine tot ce ai trăit. Spune-mi acum, dacă tot vorbim de inspirație și de colecții, dacă și evident și de expediții, atunci când pleci într-o călătorie, nu știu, te uiți la creații și peste tot să te urmărească, știu, Rocky Design și aduci culori, de acolo. General. Culori? Da. Culori, forme. Fac foarte multe fotografii și am avut șansa să ajung în locuri absolut unice care parcă ar fi fost de pe o altă planetă. Ce vreau să spun, am fost în ce mi s-a părut mie cel mai interesant dintre toate călătoriile, în Etiopia. A fost o experiență absolut unică. Am fost martoră la explozia unui vulcan acolo, să vezi lava și, apropo, am și făcut o colecție pe tema asta, vulcanul, și atunci se face legătura, normal, că vezi realitatea și pe urmă îl transpui în artă. Da, deci, într-adevăr, forme, culori. Tot așa, o discuție noastră la o cafea într-una din zile a fost legată de expediții și în locuri extreme. Spune-mi ce cauți și dacă evident te ajută într-un fel sau ce vrei să găsești atunci când pleci într-o călătorie așa, extremă. Da, ajung în călătorie extreme, nu neapărat că îmi doresc chestia asta, că așa se întâmplă. Știu că este un loc mai interesant, mai atipic pentru turiști și, de exemplu, ultima mea expediție a fost într-adevăr o provocare. Am fost în Ecuador, la unul dintre cei mai înalți vulcani din lume, Chitopachi, și am urcat până la 5900, aproape la 6000 de metri. Acolo nu pot să zic că am văzut culori și forme, mi-am văzut doar vârful pantofilor, zăpadă și frig, dar ajungi
acolo și îți cunoști limitele. Deci este așa o provocare de a vedea că în afara faptului că sunt în artă frumos și totul este perfect și armonios, poți să-ți ajungi și la limite. Deci să vezi cât poate un om să suporte. Și după aceea, care sunt, să zic, trăirile după ce ai reușit? Pentru că acolo ne trezim, eu am fost până la 3000 și ceva de metri altitudine și aerul se rarefiază și evident că sunt anumite dificultăți. Dificil. Spune-mi, după aceste expediții, vorba aceea, am depășit, n-am murit. Exact. Asta te gândești. Uite, am mai scăpat odată. Este cumva că forțez destinul? Sau? Da, și forțez destinul. La urma urmei avem un drum, un destin și nu neapărat să-l forțez, dar dacă tot trăim pe pământul acesta și avem nevoie de experiențe, măcar să nu trecem așa ca și peștele prin apă, fără să vedem, să simțim, să avem trăiri. Deci este o acumulare de trăiri, de senzații, este uman, nu neapărat de artist. Este vorba de noi ca oameni să experimentăm cât mai multe lucruri interesante pe care viața poate să ni le ofere. În general, chestiile astea le facem în special când suntem mai tineri. Păi nu că am fi foarte trecuți de tinerețe, dar la 20 de ani, să zicem așa, aveam nebuniile astea și totuși cred că revin după un anumit timp. Nu, eu cred că la un moment dat nu mai are importanță și zici, păi hai să încerc și asta, că cine știe când mai poți să fac anumite lucruri, știi? Faci cât poți. Spune-mi, mie mi-au rămas imaginile cele din Antarctica și mi s-a părut foarte interesant, adică Antarctica evident în comparație cu Etiopia, unde în Etiopia am fost în Dalol, care este considerat cel mai fierbinte punct din lume și cel mai periculos deci turist nu există acolo. Și ideea e că era și sub ocupație de rebeli, deci am avut și provocarea asta. Am mers lângă mine cu armata și soldatul a adormit și ținea Kalashnikovul spre inima mea și noi mergeam cu un jeep și zic eu, acum asta se descarcă sau ce să mi se întâmple? În fine, și în Antarctica este partea opusă, cel mai rece. Deci am fost de la cel mai cald la cel mai rece. Și Antarctica este într-adevăr ca o altă lume, este o lume magică, dar să ajungi acolo este mai dificil pentru că trebuie să treci, iarăși o chestie destul de interesantă, cel mai periculos pasaj din lume, strâmtoarea Drake, unde se întâlnește Oceanul Atlantic cu Oceanul Pacific și sunt valuri de peste 10 metri. Deci, așa, linghișpir, cu rău de mare, 2 zile stai pe mare și pe urmă ajungi într-o zonă înghețată, liniștită. Deci după ce te scutură, contrastul este foarte mare, pentru că Antarctica este un continent al tăcerii, alb și tăcere și se aud doar câteodată bubuituri de ghețari. Deci este într-adevăr o experiență și recomand. Nu este așa de dificil. Deci să ajungi acolo e mai dificil, dar să fii acolo este destul de bine organizat. În comparație cu celelalte expediții, mi s-a părut mai ușor, dar foarte frumos, într-adevăr. Care a fost expediția care ți-a plăcut cel mai mult și de ce? Păi, asta în Etiopia mi s-a părut cel mai interesant pentru că a fost neașteptat să fiu martora unei explozii de vulcan. Adică știam că mergem la un vulcan, dar nu ne-am așteptat că va erupe chiar când eram acolo. Și am fotografii chiar la 10 centimetri de lavă. Deci venea lava spre noi. A fost absolut impresionant partea asta cu Etiopia. Și am dormit afară la poalele vulcanului și se aude lava ca și valurile noaptea. Ai avut și emoții, presupun. Da, am avut emoții pentru că am dormit afară între șerpi și scorpioni și ești obișnuit totuși să ai patul tău, dar acolo nu. Deci a fost o provocare și asta și oricând puteau să te atace rebelii, dar frumusețea a compensat. Într-adevăr a fost absolut magic. Spune-mi, ce ai descoperit tu despre tine în acele momente limită până la urmă? Că pot să îndur orice. Da. Deci nimic nu este imposibil acum. Nimic nu este imposibil. Deci omul este o ființă adaptabilă.
Deci ca să supraviețuiești, da, uite, sunt aici. Nu știu cât. Deci dacă mai merg undeva, tot așa. Păi așa aveai și spus că hai că vorbim dacă supraviețuiesc. Da, exact. Când te-am întrebat. Am vorbit noi înainte să plec. Mi-a fost un pic frică, sinceră să fiu, că știam că este destul de periculos. Toți prietenii mei m-au sfătuit să nu merg, dar am zis că oricum, acum vorba ta de legat de vârstă, băi, hai să încerc și asta, că cine știe cât mai pot. Da, spune-mi, care sunt 3 lucruri fără de care tu nu ai putea trăi? Ce întrebare interesantă! Fără oameni fericiți, deci zâmbete. Îmi plac oamenii care sunt drăguți și au aură pozitivă, pozitiv. Familia mea, copilul și fiica mea și normal fără partea frumosului a artei. Sunt mai multe lucruri care sunt importante pentru mine. E destul de greu să aleg doar 3, dar probabil acestea. Spune-mi ce înseamnă pentru tine frumusețea, atât în artă cât și în oameni sau în viață? Bunătate. Frumusețea pentru mine este bunătatea. Se zice că legat de idealul de frumusețe, că acesta a fost doctoratul meu legat de idealul de frumusețe, se spune că frumusețea este în ochii purtătorului, in the eyes of the beholder. Și am citit acum o chestie foarte comică în care zicea, no, the beauty is in the eyes of the beer holder. Deci după o bere, orice poate fi frumos. Da. Spune-mi, dacă mâine n-ai mai putea preda sau n-ai mai putea crea, cu ce ți-ai continua viața? Da, cred că m-aș duce în pădure și m-aș plimba. Ei, nu putem trăi și cu animale și îmi plac foarte mult animalele, natura. Cred că ar fi frumos să trăim armonios în relație cu natura, da? Și cu oamenii. Și cu oamenii. Natura umană. Care crezi că sunt lipsurile sau ce crezi că le lipsește tinerilor de astăzi ca să-și urmeze visul? Eu cred că în momentul acesta siguranța zilei de mâine, pentru că nu știm încotro ne îndreptăm în societate și e destul de greu să găsești o cale de viitor. Asta ne lipsește la toți, de fapt, nu numai tinerilor. Nu știm cum va fi viitorul nostru. Mai ales și situația politică e destul de incertă în acest moment. Da. Dacă tot vorbim de viitor, n-aș vrea să mergem spre un viitor care spui și cred și eu că este incert, dar până la urmă ce este sigur în viața asta, că exact. E important prezentul, însă aș vrea să te întreb vis-a-vis de viitorul modei. Care crezi tu că e viitorul modei în România și pe harta aceasta lumii, da. Eu cred că designerii români sunt foarte talentați, foarte mulți, mai întrebat și înainte, ce șanse au tinerii. Deci, după ce te intri cu primii pași în această lume a modei, descoperi un univers în care, pe urmă, eu zic că poți să meargă în orice direcție din lume. Eu cred că au șanse tinerii de astăzi și își fac foarte mulți ateliere personale și cred că se merge mult pe partea de reciclare. Deci, reinventarea ținutelor, pentru că la un moment dat piața este atât de încărcată și de plină încât toate lucrurile acestea ar trebui reinventate și reîntoarse în circuit. Deci asta cred că, Sustenabilitate, da. Era o întrebare pe care urma să ți-o adresez și legată de sustenabilitate, însă aș rămâne un pic în zona asta. De ce crezi că, sau nu se mai nasc, cel puțin în România, sunt, poate că îi numărăm sau așa, designeri de talia lui, ce știu, Armani, că tocmai s-a dus, sau erau alte vremuri. Dior. Atunci erau alte vremuri. Deci, după cum spui și tu, acești mari designeri, niște titani ai modei, au apărut cu mulți ani în urmă, când era o altă moda era văzută altfel. Acum se merge pe fast.
ca și fast food, fast fashion și foarte mult influențează China, care vin cu produse ieftine și omoară un pic piața locală și a designerilor. Cât de greu îți faci loc? Acum poate că Destul de greu urmăriți acum. absolvenții, Da. au reușit unii dintre ei Da. să ajungă măcar la un nivel, nu Pe știu. Oradea, da. Deci sunt foști studenți de-ai noștri care au ateliere personale și au un target de clienți. Cine dorește să-și facă ținute personalizate, totuși merge la aceste ateliere mai micuțe și se creează ținute pentru tine special. Și mie mi se pare interesant că de ce să fii îmbrăcat ca toată lumea când tu ai putea să ai tu unicitate, personalitate printr-un designer care să te ajute și să îți dea un sfat. Și da, sunt studenți care au reușit și au ateliere în oraș. Spune-mi, legat de sfaturi, care este ținuta perfectă pentru, sau cum alegem ținuta perfectă pentru O anumită situație? un anumit eveniment, o anumită, ce ți se potrivește ție ca om sau se potrivește tuturor? Nu se potrivește tuturor. Ce ți se potrivește ție nu se potrivește tuturor. Și în special e foarte bine să ai un stilist care să te sfătuiască dacă tu singură nu știi ce ți se potrivește. Eu zic că este important să te simți în largul tău cu ținuta pe care o porți. Am trecut de stadiul în care corsajul, deși am corset, dar este elastic, femeia era încorsetată, acum se merge foarte mult pe confort. Deci trebuie să te simți confortabilă, după părerea mea. E important să fii la modă sau nu? Nu, eu sunt împotrivă. Deși sunt la modă, cred că nu trebuie să preiei moda mot-a-mot, pentru că nu tot ce este în tendință ți se potrivește și ție. Cel mai important este să ai stilul tău. Să ai ceva ce te reprezintă. Dacă îți place, uite, eu sunt îmbrăcată tot timpul ca și cum aș fi la o petrecere. Life is a party. Da. Eu, de pildă, am fost într-un magazin ieri și îmi spunea fata care e foarte în trend cu ceea ce e ceea ce se poartă, da. Și îmi prezentase niște ținute lărguțe. Sigur că și eu am pus câteva kilograme și m-am spus, dar mai iau și o ținută largă. Bine, nu-mi plac de principiu, oricât și înainte când am fost mai slim și acum nu mă reprezintă. Exact, despre asta este vorba. Trebuie să-ți iei ceva ce te simți tu că te reprezintă, nu ce ți se oferă, că acum se poartă anul acesta oversize și toată lumea are haine oversize. Deci tu trebuie să știi, uite, tu ești o femeie care e stilată, feminină, nu cred că te-aș vedea așa masculinizat cu haine largi și sacouri largi, cum se poartă acum, de fapt. E scump să ai un designer sau e la îndemână să ai un designer care să te sfătuiască cum să te îmbraci, mai ales vorbim de persoanele publice, cele care sunt expuse. Pentru persoanele publice nu cred că este scump. Și pentru persoanele publice, de obicei, designerii oferă consultanță. Deci nu cred. Avem designeri în Oradea care se ocupă de asta? Nu prea știu, dar uite, eu sunt prietena ta și te ajut cu mare drag oricând. Ți se întâmplă să ți se ceară sfaturi? Da. Despre cum să te Da, îmbraci? asta fac, de exemplu, la operă. Sunt sute de persoane pe care le îmbrac la un spectacol și normal că și devenind prietenă cu artiștii, îmi cer sfat și pentru viața privată. Da. Spune-mi, Amalia, care e visul tău personal și nu l-ai spus sau nu l-ai scris undeva? Un vis al tău personal pe care nu l-ai spus nimănui. Wow! Asta ziceam că eu n-am avut vise, ci las visele să vină spre mine și sunt așa cu sufletul deschis spre lucruri frumoase. Tot ce îmi doresc este să fiu în armonie cu mine și cu oamenii și cu natura. Sunt o persoană pacifistă. Și dacă tot vorbim despre armonie, cum reușești tu să îmbini rolul de profesor, designer, știu eu,
coordonator de proiecte artistice și Mhm. multe alte chestii pe care le faci cu echilibru, cu liniștea. Da, Cum da. reușești să creezi un echilibru între toate acestea? Pentru că toate aceste lucruri se leagă și atunci este simplu. Nu sunt lucruri foarte diferite. Merg mână-mână și chiar se susțin. Nu, cum arată? Aș fi curioasă să văd, să ne spui cum arată o zi din viața O ta. zi din viața mea, fiecare zi este altfel. Asta este partea interesantă. Acum am fost în vacanță, sunt foarte spontană și nici eu nu știu exact ce se va întâmpla în ziua următoare. Ce pot să spun? Că îmi place să fac sport. Am fost antrenoare de aerobic foarte mulți ani și asta face parte din rutina mea zilnică. Singurul lucru stabil este cafeaua și sportul. În rest, lucrurile se întâmplă. Adevărul e că te-am cunoscut prima oară, când te-am cunoscut, era la o sală, la un antrenament de gimnastică și Da. nu vreau să fac o reclamă proastă, nici vorba, nu, tragi de fete, adică Da. nu există, nu se poate, că mai trebuie să tragem. vrei să furi așa Motivezi. Da. Și îmi amintesc că nu mă lăsai deloc, nu ridici suficient Da. piciorul, nu. Da? Dar tu ai fost la orele mele de aerobic? Înainte să ne cunoaștem și să devenim prietene. Serios, uite, nici eu nu. Asta nu mai țin minte. De aerobic și atunci, Da. în momentele acelea, bine, nu mă împrinsese nimeni spre sport, așa ca să-ți mărturisesc, m-am dus singură pentru că îmi place și mie mișcarea, chiar dacă în ultima vreme laptopul și calculatorul mi-a, scrisul mi-a foarte mult timp, da, și nu mai apuc. Așa, însă mergeam la orele tale și la început mi se părea că era așa dură. Dar sunt la chestia asta, pentru că nu poți să obții rezultate fiind foarte drăguț. Trebuie să fii, eu sunt dură cu mine în primul rând. Deci... Bine, poate că e un cuvânt dur, în sensul exigentă. Țineai ca orele să se... Omul care participă, de nu lăsai pe nimeni să nu facă cum trebuie. Ideea e că dacă mergi, îți sacrifici din timpul tău o oră, atunci măcar să fie cu folos. Așa sunt și cu studenții. Dacă tot vii la o facultate și vrei să înveți ceva, nu vreau să ieși de aici fără să înveți ceva. Știu că mi s-a mai spus chestia asta. Eram într-o saună și era ceață și la un moment dat o voce: sunteți Amalia Judea? Zic eu, da, mă gândeam, am făcut ceva. Să știți că am fost la orele dumneavoastră de sport și că i-am deschis pasiunea spre sport. Și asta este o chestie foarte bună, că reușești să motivezi oamenii care să continue să facă ceva, să dezvolte ulterior o pasiune. Da. Da, mie îmi plăcea orele, chiar dacă, repet, o să mai fac avea exigență. Era după un antrenament, simțeam că am mușchi pe care altfel nu-i simțeam. Nu știam că iau. Dar punând în mișcare tot corpul, este, cred, sănătos și benefic pentru noi. Pentru organism, pentru minte și pentru corp. De asta zic că în ziua mea asta face parte. Trag de mine, adică sunt exigentă și cu mine. Cel mai bun prieten al tău ești tu, dar în sensul că nu că îți spui acum mai lasă, trebuie cumva să te motivezi. Să te motivezi pe tine, să motivezi oamenii cu care lucrezi, este important. Spune dacă tu personal ai o figură care ți-a marcat existența sau care te inspiră. Mama care a fost foarte, foarte severă cu mine în copilărie, deși am fost singurul copil. Ea a fost extrem de exigentă și mulțumesc pentru asta. Acum este super drăguță și nu mai e mama cea dură, cum zici tu, dar ea mi-a marcat, pot să zic. Poate că dur totuși nu e cuvântul potrivit, că exigent. Da, exigent e cuvântul. Am spus dur cu ghilimele. Depinde cum o înțelegi. Poate să fie luat și în sensul bun. Dacă ar fi să-și amintească fel oameni despre tine peste ani, cum ți-ai dori care ar fi imaginea cu care oamenii să rămână? Iar o întrebare interesantă. Nu m-am gândit la asta. Adică nu mă gândesc niciodată ce se va întâmpla după. Și deși există acest după, și nu știu dacă oamenii își aduc aminte. Deci ce totdeauna mi-am dorit e să rămână ceva în urma mea, să nu trec prin viață fără să las ceva oamenilor. Când am avut încă de la 10 ani, țin minte, mi-era frica asta de a dispărea și de a dispărea de tot, adică și din amintirea oamenilor, și drept urmare în fiecare zi făceam o pictură pe care mă semnam, puneam data și ziceam: uite, dacă mâine mor,
astăzi a rămas ceva după mine. Deci e important să lăsăm ceva frumos și să lăsăm oamenilor o amintire plăcută. Nimeni nu vrea să fie amintit de rău, mă gândesc. Evident. Scorpia. Spune-mi cum ai defini. Frumusețea am discutat-o, e în ochii privitorului, dar succesul cum îl definești? Succesul pentru mine este pacea interioară, armonia cu mine și cu oamenii, nu neapărat pe partea financiară, că acum suntem într-o societate în care toată lumea aleargă după bani, dar la urma urmei, da, sunt importanți, pentru că nu poți să te duci să-ți cumperi nimic, nu poți să supraviețuiești, dar important este modul în care te relaționezi cu cei din jurul tău, cu oamenii pe care îi iubești. Pentru mine asta e cel mai mare succes, să știi că ai ajutat oamenii și că ai putut să faci pe cineva să zâmbească, să fie fericit, că i-ai dat un drum în viață, apropo de studenți, să văd că au făcut ceva cu viața lor și că i-am învățat ceva și s-au realizat și sunt fericiți. Că poți să-i faci și pe ceilalți fericiți. Mi se pare mai important decât ce primești tu, să poți să dai, să poți să oferi oamenilor. Care e următoarea ta destinație de vis și cum crezi că te va influența? Păi următoarea mea destinație, cred că nu am așa ceva. Acum o să începe facultatea, probabil doar în vacanță o să mă duc în Paris. Super, Parisul este mereu o alegere bună, spun eu. Urmează să merg și eu la o expoziție cu băiatul meu. Dacă te-ai pune, și cred că cu asta putem să și ne apropiem de finalul discuției noastre. Discuției noastre aici, că noi pe urmă sigur o să mai continuăm. Da. Și poate că mai găsim teme cu care să ne prezentăm în fața celor care ne urmăresc, concret legate de modă, poate chiar sfaturi practice. Dacă te-ai pune în locul unui student care acum finalizează studiile, care ar fi primul pas concret pe care tu l-ai face ca să intre în industria modei și în lumea artei? Cred că m-aș duce în Milano și aș încerca să fac un partnership sau chiar m-aș angaja sau și pe gratis, doar să intri în zona asta a industriei și să vezi ce se întâmplă acolo, să cunoști oameni. Deci asta aș face. M-aș duce la cei mai mari designeri. Aș încerca să lucrez și așa, ca ajutor, orice, doar să fiu în preajma marilor designeri. E ușor să bați la poarta unui designer astăzi? Că e așa, ușor să spunem, dar cât de greu e să ajungi acolo? Păi nu știu, de obicei trebuie încercat, adică orice lucru, așa doar dacă ne gândim că este greu, ne ține pe loc. Deci eu cred că trebuie să ai curaj să mergi și să încerci. Nu cred că este greu. Este pur și simplu greu poate să fii refuzat, dar mergi mai departe până găsești o cale, o intrare. Trebuie să-ți găsești o intrare dacă chiar vrei să faci la fashion high level, chiar trebuie să ajungi la designer foarte mari, gen Milano, Paris, New York, Londra. Deci dacă vrei să mergi mai departe, asta nu înseamnă că nu poți să te dezvolți și pe plan local. Poți să te dezvolți pe plan local, atunci îți iei toată energia, toată puterea și încerci să-ți deschizi ceva pentru tine. Ca să faci și să-ți faci o clientelă și să-ți faci o afacere personală, da. Pe final, spune un gând, te rog, sau ceva cu care urmăritorii noștri să rămână la final de interviu, de discuție. Da, dragilor, faceți în viață ceva ce vă place, pentru că doar asta rămâne cu noi. Deci este important în viață să facem lucrurile care ne plac. Îți mulțumesc tare mult, Amalia, pentru timpul pe care mi l-ai acordat. Vouă tuturor vă mulțumesc pentru că ați avut răbdare să ne ascultați până la final. Cu siguranță dacă am stat de vorbă cu Amalia dincolo de camere, am descoperit și mai multe lucruri interesante despre ea. Tuturor vă mulțumesc și pe toți vă invit dacă v-a plăcut acest interviu și dacă vă plac interviurile de pe Viața pe Contrasens, să vă abonați la canalul de YouTube Viața pe Contrasens și să share-uiți acest interviu pe rețelele de social media. Vă mulțumesc! Îți mulțumesc și eu, Crina scumpă!